Eu sunt Vlada Pascal și am participat la Chișinău Citește și mi s-a propus să citesc romanul Un strigăt pe Nistru, autorul Gheorghe Budeanu. Această carte m-a impresionat foarte mult și nici nu am putut-o lăsa din mâini, deoarece în ea sunt de toate. Pentru mine a avut două părți, una tristă și una veselă. Pe de o parte, în această carte este vorba despre război, pe de alta despre dragoste. Mai pe scurt și mai clar, în această carte este vorba despre războiul din 1992 din Transnistria și despre oamenii care au luptat în acest război bizar, incluzându-se chiar și Radu Păduraru și Dragomir, care sunt personajele principale, și pe de alta este și despre dragoste, despre însuși Radu Păduraru și despre soția sa, Ecaterina, care nu s-au mai văzut din cauza despărțirii, de asemenea din vina acestui război, deoarece oamenii erau transmiși peste Nistru spre Marea Neagră. Deci chiar vă recomand această carte pentru că cu siguranță vă va plăcea, este foarte interesantă.